ziua și bine v-am regăsit la un nou episod. Deci uitați, sunt eu, asta pe care o vedeți. Și acum hai să ne teleportăm într-o cameră ciudată. Uitați. Bă, trebuie să... Aoleu! Nu! Deci hai să ne împărtăm. Ușa de intrare? Aoleu! Ce locul ăsta ciudat! Hai să mergem în această cameră. Nu uitați să dați un mare like, să vă abonați, să dați un clopoțel, să nu mai ratați niciun episod. Oh my god! Nu cred ce se află. Uitați cine stă aici. Cine stă? Aoleu! Ce face ăsta din Rainbow Friends? Ar trebui să fie Rainbow Friends, nu aici. Și hai să vă arăt camera mea. Yay! What? Acolo e camera. What? Aoleu! Nu vreau camera asta ciudată. Ia să vă arăt cel mai creepy loc. Și ia uitați ce avem noi aici. E super amuzant. Hai să ne ducem într-o gaură neagră. Da-da-dam, da-da-da-da-dam, da-da-da-da-dam, da-da-da-da, ui! Uitați ce creepy aici. Uite, domnul cu dinți. Și trebuie să faceți asta. Ai, Bendy, ce cauți aici, mă? Hai să mergem sus. Dacă dați mai tare o să auziți că se aude barabam. Da. Ia uitați ce e aici. Nu pot. Scuiete. Ce camera? Aoleu, ce caută ăsta aici? Uitați, aoleu, pe prietenul meu. Strângem biluța. Dar se pare că e puțin ocupat. Nu-l deranjez. Ia uitați o fetiță, ia uitați ce trecută. Văd fata de 2 ani. Nu, ia uitați. Opa, hop. Așa mai bine acasă. What is this? Bă, bani, ce cauți aici? Ia uitați ce am să aleg. Nu pot să aleg pune, am să aleg banii, canana. Hai să mergem în camera banii. În camera banii. 3, 2, 1. Hai, camera banii. Camera e pugașului. Banii. Na, uite aici un bani. 2 bani. Și, unde e domnul? Doamne, și uitați, fetiță. Da. Oh my god, că pe să fug. Păi să vedem cine e aici. Să stăm aici. Ia să ne ascundem aici. Are amor. Și ia uitați cine o să fie. Poate, cam atâta pentru acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați un clopoțel. Pa!